Venim cu degetele mari lipite, bazinul pe călcâie. Ne plecăm în față cu abdomenul pe coapse, punem palmele cât mai departe de trunchi. Inspir, alungim coloana și pe expir venim cu fruntea pe saltea. Inspir lung, expir lung. Inspir, punem palmele și mai departe de trunchi. Și pe expir, relaxăm bazinul. Inspir și expir lung. Menținem încă o respirație lungă, inspir pe nas. Expir, lung, lung, tot pe nas. Pe următorul inspir, apăs cu palmele în saltia. Încrucișăm gleznele, venim pe bazin. Aducem palmele pe genunchi. Inspir, apăs cu palmele în genunchi, deschid pieptul, las capul pe spate. Expir, alungim coloana, privim către buric. Curvăm, inspir, expir. Inspir, lung, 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 deschid pieptul, trag patele mult în spate. Și pe expir, rotunjesc, privesc către buric. Mențin cu o respirație lungă, trag coatele, deschid pieptul pe inspir. Și pe expir, curvesc coloana, privesc către buric, mă las cu greutatea în spate, trag bărbia în piept și mai mult. Inspir, aducem brațele sus, întind mult, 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 privim înspre tapa și pe expir, aduc palma dreaptă în exteriorul genunchiului stâng, îl răsucesc mult, privesc peste umărul din spate. Inspir profund. Expir complet. Privesc peste celălalt umăr, răsucesc. Inspir, întind coloana cât de mult pot, privirea în sus la palme. Și pe expir, răsucesc, rămân cu coloana întinsă și apoi împing umărul în față, privesc peste celălalt umăr. Inspir lung. Expir complet, răsucesc, apăs cu palma în genunchi. Facem încă o repetare și pe o parte, inspir. Răsucesc și mai mult decât înainte. Și pe partea cealaltă, inspir. Expir lung. Punem palmele, venim pe palme și pe genunchi. Cu palmele sub umeri, genunchii sub bazin. Împingem bazinul în spate și apoi venim cu umerii în față. Încălzim bine încheturile, spatele drept, abdomenul ferm. Inspir, bine în față. Expir, mă las cu bazinul pe călcâie. Inspir, expir. Rămânem cu bazinul pe călcâie, aducem cotul drept sus, inspir, întind, spatele drept, împing cotul în sus, abdomenul ferm, bărbia ridicată, gâtul lung. Ducem palma brațului flexat, între omoplați, mențină cu o respirație lungă și pe expir, eliberăm brațul drept, flexăm brațul stâng, la fel aducem palma între omoplați, tragem cotul, prindem cotul și tragem în spate, inspir și expir lung. La fel, spatele drept. Avem grijă să nu curvăm coloana, menținem spatele drept. Ca să facem acest lucru, ne ajută foarte mult să ținem abdomenul flexat, abdomenul contractat. Bun? Inspir, expir lung.
pe expir, aducem ambele palme pe saltia, flexăm degetele de la picioare, împingem bazinul către călcâie și venim încet, încet în down dog sau cățel cu fața în jos. Pedalăm, inspir, expir, flexăm picioarele alternativ, lăsăm gâtul relaxat. Inspir, expir, împingem și mai mult în palme. Și pe următorul inspir, pășim cu pași mici în față între brațe. Aducem abdomenul către coapse, lăsăm picioarele flexate. Inspir, aducem brațele peste cap, încrucișăm degetele. Tragem creștetul capului înspre saltia, lăsăm umerii relaxați, inspir. Și pe expir putem să încercăm, întindem picioarele, dacă vă este confortabil, dacă nu rămâneți cu picioarele flexate. Inspir, împing cu tălpile în saltia, aduc ușor, liberez brațele și vin în chair pose sau poziția scaunului. Inspir, trag abdomenul, întind spatele, greutatea este pe călcâie, pe partea din spate a tălpii. Ne aplicăm ușor cu trunchiul în față, împingem creștetul capului în sus înspre tavan, împingem brațele să alungim mult, mult coloana. Inspir, expir lung. Inspir, reținem încă puțin. Expir. Inspir, întind și mai mult spatele. Pe expir încercăm să flexăm picioarele și mai mult. Ok, ne aplecăm atât cât ne e confortabil, cât putem. De preferat să încercăm să ajungem cu bulicele degetelor, să apropiem bulicele degetelor de saltia. Inspir. Venim din nou în chair pose. Expir. Flexăm. Tragem umerii în jos. Inspir. Expir. Inspir. Întind spatele. Pe expir. Flexez. Încă două respirații. Inspir. Expir. Încă o respirație. Întind mult, mult și inspir. Expir și flexez. Inspir și revenim ușor în mountain pose. Venim în partea din față a saltelei, tălpile ușor depărtate, coapsele, abdomenul, fesele ferme. Împing cu tălpile în saltia să mențin o fundație, o bază solidă, coapsele ferme. Inspir, aducem brațele în față, întind mult în sus înspre tavan. După ce am întins bine tot corpul și tot corpul este ferm, deschid pieptul. Privesc în sus. Expir, împing bazinul în spate, ne plecăm, venim cu abdomenul către coapse. Flexăm picioarele dacă e nevoie, să aduc ambele palme, toată suprafața palmelor în contact cu solul. Flexez atât cât este nevoie sau mă ajut de blocuri să vin cu palmele pe ele, creștetul capului înspre saltia. Inspir, pășim cu piciorul stâng, mult în spate, aduc bărbia sus. Expir, pășim cu dreptul, venim în plank, lăsăm genunchii pe saltia și vin piept, abdomen, bază. Venim în Bhujangasana, lipim degetele mari, lipim călcâiele, expir, flexăm degetele de la picioare și venim în down dog. Împingem în palme, menținem coloana lungă, inspir, aduc călcâiul stâng sus, înspre tavan și pășim în față între brațe. Dacă nu ajung din prima cu talpa pe aceeași linie cu palmele,
prind de gleznă și aduc mai în față. Pășim cu piciorul din spate în față, flexăm și îl împingem și le aduc lângă cel din față. Creștetul capului înspre saltia și pe inspir îl împing cu tălpile în saltia, vin sus, întind mult către tavan, deschid pieptul, expir, aduc palmele la piept, corpul ferm. Inspir, alungesc, întind, deschid pieptul, pe expir, vin cu abdomenul către coapse, creștetul capului jos, inspir, pășim cu drept, mult în spate, în așa fel încât unghiul piciorului din față să fie flexat la 90 de grade. Călcâiul sus, piciorul întins, ferm, bărbia sus, expir, pășim, lăsăm genunchii pe saltia și din piept, abdomen, bazin, lipesc, picioarele, fesele, coapsele ferme, împing în palme să deschid pieptul și pe expir venim în down dog. Împing în palme, inspir, aduc piciorul drept sus, călcâiul în sus, degetele în jos și pășesc în față între brațe. Ancorez bine talpa în saltia, expir, pășesc cu piciorul din spate în față. Creștetul capului în jos, inspir și venim încet sus, întind către tavan, deschid pieptul, expir, palmele la piept. Inspir, aducem brațele lateral, întind mult către tavan, expir, din nou, cobor cu brațele lateral, cu abdomenul către coapse. Punem palmele, creștetul capului în jos, inspir, halfway lift, ridic trunchiul la jumătate. Trag umerii departe de urechi, împing creștetul capului în față. Expir, vin cu abdomenul către coapse. Dacă e nevoie, flexez ușor picioarele, creștetul capului în jos. Inspir, pășim. Stângul, apoi dreptul și de data aceasta încerc să mă las să cobor cu trunchiul paralel cu solul. Bun, nu mai lăsăm genunchii pe saltia. Flexăm brațele pe lângă corp. Putem să venim pe abdomen și apoi în up dog sau putem să venim în chaturanga și direct în up dog. Privim în față sau în sus, expir și venim în down dog. Menținem 2-3 respirații lungi, împingem în palme, împingem în tălpi. Putem să menținem ușor de picioarele flexate. Important este să țin spatele cât mai drept. Să încerc să ajung cu toată suprafața tălpilor pe saltie și apoi încet, în timp, o să reușesc să țin și picioarele cât mai întinse. Inspir și pe motorul inspir pășim cu pași mici între brațe sau putem să sărim. Flexăm ambele picioare și sărim sau pășim efectiv cu pași mici între brațe sau flexăm, privim în față, sărim, halfway lift, inspir și pe expir, forward fold. Mă plec cu abdomenul către coapse. Inspir, brațele lateral, întind mult către tavan, expir, brațele pe lângă corp. O să mai facem încă o repetare din salutul soarelui, varianta A, care am făcut-o și înainte. Cred că un pic v-ați încălzit, ceea ce este foarte bine. Inspir, tot corpul ferm, ok, nu uităm să împingem cu tălpile în saltie, să menținem tot corpul ferm, aduc brațele sus pe inspir, întind mult, privesc în sus înspre tavan, expir, brațele lateral, vin cu abdomenul către coapse, punem palmele pe saltia, creștetul capului, îl trag în jos, inspir, ridic trunchiul la jumătate, expir, pășim stângul, dreptul, flexăm brațele pe lângă corp. Inspir, up dog, împing în palme,
Expir, down dog. Ajustăm puțin distanța dintre palme și tălpi dacă e nevoie. Pășesc cu tălpile puțin în față sau cu palmele puțin în spate. Împingem mult în palme, împingem în tălpi. Respirăm lung, calm, liniștit, fluid. Observăm cum ne simțim astăzi, cum suntem, cum e respirația noastră. Cum sunt emoțiile noastre și le acceptăm așa cum sunt. Inspir și pășim sau sărim în față între brațe. Vin cu trunchiul ușor ridicat. Expir. Vin cu abdomenul către coapse, crește tu capul în jos. Inspir. Brațele lateral. Întind mult către tavan. Și vin. Expir cu brațele pe lângă corp. Vin în partea din față a saltelei. O să pășesc cu piciorul stâng. Las greutatea pe talpa dreaptă. Ancorez bine talpa dreaptă în saltia. Și pășesc cu piciorul stâng mult în spate. Călcâiul rămâne ridicat. Inspir. Aduc brațele sus înspre tavan. Întind. Încerc să trag ușor abdomenul. Să întind coloana, bărbia sus. Împing în talpa piciorului din față. Călcâiul din spate ridicat. La fel, încerc în fiecare postură să mențin o bază solidă, o fundație bine ancorată în structura ei, pentru că în felul acesta o să reușesc să mențin postura mai mult timp, să am mai mult control, inspir, întind mult în sus, întind piciorul din spate. Expir, aduc toată talpa pe saltea, aduc brațele lateral, venim în Warrior 2 sau Războinicul 2. Bărbia sus. Inspir. Expir și aduc palma stângă în spatele coapsei stângi, întind către tavan, întind mult. Și merg în extensie, să întind toată partea laterală dreaptă. Mențin piciorul din față flexat. Inspir, întind și mai mult expir. Venim cu cotul drept, pe genunchiul drept și întind brațul stâng pe diagonală, orientat în sus, înspre tavan și ușor încerc să orientez privirea. Deschid pieptul, bărbia sus, înspre tavan. Împing în talpa piciorului din spate. Întind bine toată partea laterală stângă. Și aducem ambele palme pe saltea. Pășim cu piciorul ridic, călcâiul din spate, pășim cu piciorul din față în spate. Mențin abdomenul ferm. Pentru încă 4 secunde. 3, 2 secunde și încă una. Inspir și pe expir venim ușor în down dog. La fel, flexăm picioarele dacă simțim că asta vă face bine astăzi. Puteți să rămâneți dacă nu ambele tălpi pe saltea. Puteți să rămâneți cu tălpile, cu picioarele flexate. Observăm respirația aici. Și pe următorul inspir, aduc călcâiul stâng sus, înspre tavan, împing în palme, împing talpa înspre tavan și pășesc cu piciorul de sus, da? Piciorul de stâng, în față, între brațe. Inspir, împing în talpa piciorului din față și vin sus, întind mult spatele, bărbia sus, umerii departe de urechi
Ancorez bine talpa piciorului din față în saltie. Trag ușor abdomenul. Inspir. Și pe expir aduc toată talpa din spate pe saltia. Brațele paralele. Mențin piciorul din față suficient de flexat. Bun. În așa fel încât genunchiul să fie peste gleznă sau deasupra gleznei. Brațele paralele cu solul. Inspir. Expir lung. Tragem umerii departe de urechi. Inspir. Împing creștetul capului înspre tavan, coloana lungă. Expir. Aduc palma dreaptă în spatele coapsei. Reverse warrior. Întind toată partea laterală stângă, privesc în sus înspre tavan. Inspir și pe expir întind și mai mult. Deschid pieptul. Inspir și pe expir venim cu antebrațul stâng pe coapsa stângă și întindem toată partea laterală dreaptă. Împing cu talpa piciorului din spate, împing în saltea, inspir, împing brațul în sus, în față pe diagonală și apoi deschid pieptul, privesc în sus, bărbia sus, întind pe inspir, întind, alungesc mult, creez expansiune și pe expir ușor răsucesc. Inspir și pe expir aduc ambele palme pe saltea, întind mult în față, vin cu abdomenul către coapsă, răsucesc, aduc călcâiul din spate sus și pășesc cu piciorul din față în spate. Rămânem în plank pentru câteva secunde. 4, 3, încă 2 secunde și încă una. Inspir și pe expir aduc bazinul sus, venim în down dog. Ajustăm puțin dacă e nevoie, pășim cu palmele în interior sau cu tălpile în față. Împingem în palme. Inspir lung pe nas. Expir lung tot pe nas. Și pe următorul inspir aduc călcâiul drept sus înspre tavan, degetele orientate în jos și pășesc cu piciorul drept, da? Piciorul de sus, pășesc între brațe. Inspir, aduc brațul drept sus, deschid pieptul. Inspir, lung. Expir, încerc să flexez brațul de sus și să prind partea stângă a șoldului, împing umărul drept în sus, deschid pieptul. Dacă nu pot să mențin aici, pot să las genunchiul drept pe saltea. Pot să vin cu blocul sub palma de sprijin. Inspir. Și pe expir punem palma dreaptă în față pe saltea și întindem piciorul din față. Inspir. Și pe expir, ori pe inspir întind mult coloana și pe expir încerc să aduc abdomenul către coastă. Inspir și expir lung. Menținem încă o respirație. Inspir, flexăm piciorul din față, lăsăm genunchiul pe saltea și venim de data aceasta cu piciorul întins. Încercăm să orientăm bazinul către călcâiul piciorului flexat. Inspir, apăsăm cu palmele în saltea, întind mult coloana, degetele de la piciorul drept sunt flexate, orientate în sus spre tavan. Inspir, fie că sunt aici, fie că sunt aici, întind spatele. Inspir și pe expir încerc să mă aplec cu abdomenul către coapsă, dreaptă, ușor,
Încet, treptat. Inspir, expir lung. Și pe următorul inspir, ridicăm bazinul de pe călcâi, aducem palmele pe saltia și pășim cu piciorul din față în spate. Flexăm brațele pe lângă corp, puteți să lăsați genunchii pe saltia, vinyasa, chaturanga, inspir, încep cu up dog, privesc în sus, expir, down dog. Inspir, aducem călcâiul stâng sus înspre tavan și pășim între brațe. Lăsăm greutatea pe palma dreaptă, aduc brațul stâng sus. Inspir. Expir, flexez brațul, prind de partea dreaptă a bazinului, deschid pieptul, privesc în sus, menținem cu o respirație. Aducem ambele palme pe saltia, inspir, împingem bazinul sus, înspre tavan, încercăm să întindem piciorul din față. Inspir și expir lung, la fel, aici niște blocuri, v-ar fi ajutat puțin să ridicați trunchiul și atunci n-ar fi pus foarte multă presiune pe bicepsul femoral. Inspir și pe expir, lăsăm genunchiul drept pe saltia, întindem degetele de la piciorul drept și venim cu bazinul pe călcâie. Inspir, mențin coloana alungită, tragem umerii departe de urechi, împing creștetul capului pe diagonală, în sus, către tavan, degetele de la piciorul stâng, orientate și ele în sus. Inspir lung, întind cât de mult pot coloana și pe expir încerc să vin cu abdomenul către coapse. Inspir, expir lung. Inspir și venim ușor sus. Punem palmele în partea laterală a tălpii din față. Întindem piciorul din spate și pășim. Venim în plank. Chaturanga, puteți să lăsați genunchii pe saltia sau flexăm direct brațele pe lângă corp. Inspir, privesc în sus, înspre tavan. Up dog. Puteți să veniți cu genunchii ridicați de pe saltia sau puteți să lăsați genunchii pe saltia. Și pe expir, vin în down dog. Împing mult în palme. Inspir. Și pe expir, aduc genunchii pe saltia. Încrucișez gleznele. Venim în Sukhasana sau Easy Pose. Inspir, aducem ambele brațe sus. Și pe expir, punem palmele, ne aplecăm cu abdomenul în jos, către coapsă, lăsăm gâtul relaxat, umerii relaxați. Inspir și expir lung. Inspir, întind și ne mut coloana. Expir, pășim. Punem palmele, venim încet, încet sus. Întindem picioarele. Venim încet pe spate. Aducem genunchii la piept. Lăsăm genunchii într-o parte și în cealaltă. Inspir. Expir, masă bazinul și pe următorul inspir, relaxez umerii, aduc palmele pe saltia și încercăm să întindem picioarele, flexăm degetele către noi, degetele de la picioare să fie orientate înspre
spre față. Împingem tălpile în sus, înspre tavan. Încercăm. E ok și dacă suntem cu picioarele ușor flexate, încercăm și în timp o să reușim să le menținem cât mai întinse. Umerii departe de urechi. Inspir și expir lung. Tragem încet genunchii către piept și încercăm să venim ușor în lumânare, să vă desfaceți părul, mai ales dacă l-aveți prins în partea de jos, pentru că o să vă deranjeze. Împingem cu palmele în saltia și ridicăm ușor bazinul de pe sol. Inspir. Pasul 2. Aducem palmele în zona lombară. Tragem coadele unul către celălalt. Să venim încet pe omoplați. Pe umeri, pardon. Cât mai mult și apoi întindem spatele. Încercați să rămâneți cu privirea în sus, la degetele de la picioare și cât mai mult să evitați să priviți în stânga sau în dreapta. Inspir și expir lung. Chiar dacă nu mențineți o lumânare perfectă, important este că sângele circulă în sens invers. Inspir, eliberăm ușor postura. Puteți să fiți creativi aici, puteți să veniți cu genunchii către frunte. Puteți să întindeți brațele, să întindeți picioarele, să veniți în halasana, să veniți și mai mult de pe un număr pe celălalt, să lipiți omoplații. Împingem cărpiele în spate spre sol. Respirăm lung și ușor, ușor desfacem omoplații. Ne lăsăm de pe un număr pe celălalt, desfacem omoplații. Aducem palmele pe bazin și venim încet, încet, încet. Rulăm coloana vertebră cu vertebră, să venim încet pe saltia, rămânem încă puțin cu picioarele întinse perpendiculare pe tavan. Inspir, încercăm să le întindem și mai mult, încordăm coapsele, încordăm abdomenul inferior, să reușim să le ținem cât mai mult întinse și orientate, trase către piept. Flexăm picioarele, aducem palmele în exteriorul genunchilor, palmele întinse, bun, degetele lipite, ferme, apasăm cu palmele în exteriorul genunchilor, flexăm degetele de la picioare, inspir, coloana lungită, umerii departe de urechi, expir, ridic bazinul de pe sol, trag genunchii către piept și încerc să aduc bărbia peste genunchi. Venim în Pavanuktasana, menținem câteva respirații. Pava vine de la tavan și muca de la față. În sanscrită, muca înseamnă față. Încercăm să menținem în această postură fața orientată înspre tavan. Umerii cât mai departe de urechi. Inspir lung, încercăm să ridicăm și bazinul sus. Abdomenul este ferm. Și relaxăm ușor. Eliberăm postura. Rămânem cu tălpile pe saltia. Venim cu palmele pe abdomen. Lăsăm ochii să se închidă ușor. Puteți să veniți cu picioarele întinse sau să rămâneți cu picioarele flexate. Dacă aveți la îndemână o băutură sau puteți să vă acoperiți sau o pernă, puteți să veniți cu perna sub genunchi. Câteva posturi foarte confortabile. Venim cu palmele
pe nas, calm, liniștit, fluid. Expirăm tot pe nas, calm, liniștit, fluid. Inspir și expir lung. Mulțumește-ți ție pentru timpul care ți l-ai acordat, pentru cadou care ți l-ai făcut, să ai grijă de tine și de corpul tău. Și inspiri bunătate și căldură și expiri orice lucru care nu-ți servește, toate gândurile care te neliniștesc. Și inspiri calm și liniștit și expiri calm, liniștit, fluid. Ușor pe partea dreaptă a corpului și ne ridicăm sus, fiecare în ritmul lui. Dacă simțiți nevoia să mai rămâneți, puteți să mai rămâneți. Revenim în sucasă, ne aducem brațele sus, inspir profund, privesc înspre tavan. Expir complet, aduc palmele la piept. Inspir profund. Expir complet. Încă o respirație lungă. Închidem ochii, trecăm palmele între ele, aducem palmele la ochi.